Construcția pereților începe după ce planșeul a fost asamblat și fixat. Sistemul de pereți al unei structuri din lemn consistă în pereți exteriori care au deschideri pentru uși și ferestre și pereți interiori care au deschideri pentru uși și arcade. Pereții interiori mai sunt denumiți și pereți despărțitori și aceștia au rolul de a împărți spațiul interior al unei case în camere separate. Pereții despărțitori pot să fie purtători de sarcină, adică portanți, sau să nu fie purtători de sarcină. Dacă sunt portanți, vor susține capetele grinzilor de planșeu. Pereții interiori care nu sunt purtători de sarcină se întind de obicei în aceeași direcție cu grinzile de planșeu și suportă o greutate foarte redusă de la planșeul de deasupra acestora. În mod tradițional în America, pentru o casă cu un singur etaj se folosesc montanți din lemn cu lățimea și adâncimea de 2 pe 4 țoli, care înseamnă aproximativ 50 de mm pe 100 de mm, dar în prezent se folosesc montanți din lemn de 2 pe 6 țoli sau 50 de mm și grosimea de 150 de mm, deoarece se poate acomoda o izolație termică cu grosimea de 150 de mm. Componentele unui perete structural din lemn sunt montanți, traverse, buiandrugi, montanți scurți, traverse pervars, colțari, stâlpi compuși și, în anumite situații, suporți temporari. Montanții sunt membri structurali verticali din lemn care se întind între traversele orizontale. Montanții de obicei sunt la o distanță de 16 țoli sau aproximativ 40 de cm între ei, dar în anumite situații pot fi distanțați și la 60 de cm sau 24 de țoli. Pentru exemplele din acest video voi folosi o distanță de 50 de cm între montanți. Traversa de jos o vom numi traversă inferioară, iar traversa din partea de sus o vom numi traversă superioară. Traversa superioară este de cele mai multe ori dublată pentru o integritate structurală mai bună. Acolo unde doi pereți se întâlnesc, va fi necesar un ansamblu compus din montanți care îl vom numi stâlpi colțari. Colțurile exterioare se află la capetele pereților exteriori. Colțurile interioare se află acolo unde un perete interior sau o partiție este atașată perpendicular de un alt perete între capetele acestuia. Construcții tipice de stâlpi colțari sunt prezentate în această imagine. În stânga sus avem un colțar exterior format de 3 montanți. Acest tip de colțar mai este denumit și colțar California. În dreapta sus avem un colțar exterior format din 2 montanți, între care se plasează 3 montanți mai scurți. Dacă nu se urmărește economia de materiale, în loc de acești 3 montanți scurți, se poate folosi un montant întreg sau, altfel spus, stâlpul va fi format din 3 montanți de aceeași lungime. Stânga jos este reprezentat un ansamblu de montanți care formează un stâlp de colț interior. Aceștia vor avea colțari metalici pentru a putea atașa placa de gips carton, care va fi baza pentru pereții interiori. În dreapta jos avem un stâlp colțar interior format din 2 montanți, între care perpendicular se plasează montanți mai scurți la capete și la mijloc, sau dacă nu se face economie, la materiale se plasează un montant la aceeași lungime cu ceilalți 2. Golul ferestrei sau a ușii trebuie să fie încadrat în structura peretelui. Dimensiunile golului trebuie să fie îndeajuns pentru a permite încadrarea geamului și a ferestrei, plus spațiul necesar pentru montare. Deschizătura este compusă din montanți, buiandrug și montanți de susținere. Buiandrugul se află deasupra deschizăturii și este susținut de montanții suport care se așează între traversa inferioară și buiandrug. Forma golului pentru un geam tipic include aceleași componente descrise la golul ușii, plus o traversă pervaz și montanți scurți. Traversa pervaz se instalează în partea de jos a golului geamului și se așează direct pe montanții scurți. Montanții scurți vor fi la aceeași distanță ca restul montanților din care este compusă structura peretelui. Este indicat să adăugăm câte 2 montanți scurți la fiecare capăt al traversei pervaz. Anumite forme de geamuri speciale, precum cele ovale sau rotunde, vor avea nevoie de întăritori suplimentari sau un cadru special. Dimensiunile buiandrugului sunt determinate după adâncimea golului și rezistența necesară pentru a susține sarcina exercitată de podeaua ce se află deasupra. Partea superioară a ușilor și a geamurilor sunt de obicei aliniate, așadar toți buiandrugii vor avea aceeași distanță de la pardoseală. Înălțimea standard pentru pereți în majoritatea caselor rezidențiale pe structură de lemn în America este în jur de 243 de cm, dacă măsurăm de la podea la grinzile de planșeu de deasupra.
Înălțimea standard a ușilor este de aproximativ 203 cm. Pentru ușile standard, dacă se folosește un boiandrug care acoperă diferența de înălțime până la traversa superioară, atunci nu mai este nevoie de montanți scurți pentru golul ușii. Vezi imaginea anterioară cu boiandrugul alternativ. Dacă montanții scurți sunt necesari în partea superioară, aceștia vor fi distanțați la fel ca și ceilalți montanți. Toate componentele unui perete trebuie tăiate înainte ca peretele să fie asamblat. După planul arhitectural se poate determina numărul și lungimea montanților, buiandrugilor, montanților cadru sau suport și a traverselor necesare pentru construcția structurii. Pentru secționarea dulapilor din lemn la măsurile potrivite se poate folosi un circular manual sau un circular staționar culisant. Dacă proiectul implică un număr mare de structuri, toate componentele pot fi pretăiate după măsurile necesare direct de la depozitul de cherestea și apoi transportate pe șantier. Componentele peretelui pe structură de lemn sunt bătute în cuie și apoi peretele este ridicat în locul unde trebuie să fie așezat. În această imagine este prezentat un perete pe pardoseala structurală ce urmează să fie asamblat, fixat și ridicat. Înainte de a începe ridicarea pereților, trebuie să fie marcat locul unde fiecare perete va fi plasat. Există două tipuri de proceduri implicate în amplasarea pereților pentru o structură din lemn. Prima procedură este numită amplasarea orizontală. Primul pas este să marcăm planșeul cu o sfoară de trasat cu praf de cretă pentru a indica localizarea exactă a fiecărui perete. Localizarea pereților trebuie să fie în concordanță cu planul arhitectural. După ce sunt trasate liniile ce indică poziția pereților, toate traversele superioare și inferioare sunt tăiate la lungimea necesară și sunt plasate lângă liniile marcate cu sfoara de trasat, iar apoi sunt fixate temporar. Litera X indică pe ce parte a liniei va fi plasat peretele după ce va fi asamblat. Pentru pereții exteriori se va măsura de la margine lățimea traversei superioare și cea inferioară, care în exemplu folosit în acest video este de 150 mm. După ce traversa superioară și cea inferioară au fost temporar fixate, acestea pot fi marcate pentru a indica localizarea montanților, a montanților scurți, a montanților cadru și a stâlpilor de colț. O procedură de a marca primul perete exterior este prezentată în acest videoclip. La fiecare capăt al traverselor se va marca componentele stâlpului exterior, care este compus din doi montanți și blocatori. Apoi vom marca primul montant, care va fi la o distanță de 47,5 cm, măsurând de la capătul traversei. Montanții ce vor urma după vor fi măsurați la o distanță de 50 de cm fiecare. Motivul pentru care scădem 2,5 cm la primul montant este pentru că panourile de OSB au de obicei lungimea de 2500 mm sau 250 cm. Având în vedere că montanții din exemplul nostru au 5 cm grosime, doar dacă primul montant este plasat la o distanță de 50 de cm minus jumătate din grosime, atunci capătul panoului coincide cu jumătatea celui de-al cincilea montant. Se va marca de asemenea o literă pentru a indica fiecare componentă care urmează să fie plasată. După cum se procedează în America, X indică poziția unui montant sau în engleză stud, B înseamnă blocator, T vine de la trimmer stud, care înseamnă montant suport, iar C vine de la cripple stud, care înseamnă montant scurt. Pentru golul geamului și a ușii se măsoară dimensiunile, la care se mai adaugă 10-15 mm, care reprezintă spațiul de degajare pentru instalarea geamului sau a ușii. O procedură pentru așezarea și măsurarea montanților pentru al doilea perete este prezentată în această imagine. Traversele vor fi marcate în așa fel încât primul montant să fie plasat la o distanță de 475 de mm sau 47,5 cm, începând de la marginea exterioară a primului perete. Dacă folosim această procedură, putem plasa o placă de OSB cu lungimea de 250 cm, astfel încât capătul plăcii se va alinia cu placa de OSB de pe primul perete și celălalt capăt se va așeza pe mijlocul unui montant. Materialele de construcție în America sunt standardizate astfel încât plăcile de OSB și plăcile de rigips vin în aceleași dimensiuni, dar pentru adaptarea acestui model de structură pe lemn, datorită faptului că nu am găsit plăci de rigips cu lungimea de 2500 mm, vom folosi ca exemplu plăci de 2000 de mm lungime care se potrivesc la fel de bine pentru o spațiere de 500 mm sau 50 de cm între montanți.
În această imagine este prezentată o procedură pentru așezarea montanților în partiții. Dacă prima placă de rigips este plasată pe peretele exterior, vom marca traversele peretelui interior pentru primul montant la o distanță de 47,5 cm față de placa de rigips de pe peretele exterior. Apoi ceilalți montanți vor fi plasați la 50 cm distanță. Iar în cazul în care prima placă de rigips este plasată pe partiție, atunci vom marca traversa pentru primul montant la 47,5 cm față de marginea interioară a peretelui exterior, apoi următorii montanți vor urma intermitent la o distanță de 50 cm. Măsura de 47,5 cm va asigura faptul că o placă de rigips de 200 de cm sau 2000 de mm se va așeza pe jumătatea montantului. Amplasarea verticală este o procedură pentru a calcula lungimile membrilor structurali verticali, prin care putem să pretăiem montanții suport și montanții scurți necesari pentru construcție. Cea mai eficientă procedură pentru amplasarea verticală este folosirea unui leaț marcat cu măsurătorile necesare pentru a indica fiecare membru structural vertical. Leațul marcat va fi punctul de reper pentru toate componentele verticale și va reduce posibilitatea de a face erori și măsurătorile pot fi folosite și pentru alte aplicații viitoare. Informațiile pentru marcarea unui astfel de leaț cu măsurătorile necesare pot fi luate din secțiunile planului arhitectural. 1. Măsoară și marchează înălțimea peretelui. 2. Marchează traversa inferioară și traversa dublă superioară. 3. Marchează poziția buiandrugului și înălțimea pentru golul geamului. Pentru o productivitate mai bună, stâlpii de colț pot fi construiți folosind un suport șablon, precum cel din imagine, mai ales atunci când avem nevoie de cantități foarte mari. Blocurile sunt bucățile mai scurte din lemn plasate între cei doi montanți. Blocurile sau bucățile mai scurte din lemn plasate între cei doi montanți ar trebui să aibă puțin spațiu de degajare în raport cu capătul montanților. Dacă nu se pune problema economiei de materiale, se poate folosi un al treilea montant în loc de bucățile mici din lemn pe care îl numim în acest video blocuri. O altă alternativă excelentă este acest colț format din doar doi montanți cunoscut și după denumirea de California Corner sau colț California. Colțurile exterioare și interioare sunt asamblate și bătute în cuie înainte de asamblarea întregului perete structural. De asemenea, multă lume preferă să asambleze structura ușii și a geamului înainte de asamblarea finală a peretelui structural. Selectează doi montanți deja tăiați la lungimea necesară și așează-i pe podeaua structurală. Bate în cuie montanții și montanții suport. Folosește cuie de 90 de mm la fiecare 40 de cm. Plasează buiandrugul între montanți și deasupra montanților suporți. În acest exemplu, să presupunem că avem nevoie de montanți scurți deasupra buiandrugului. Cuie de 70 de mm sunt bătute în unghi de 45 de grade pentru a atașa montanții scurți de buiandrug. Procedura pentru asamblarea structurală a geamului este la fel ca și pentru ușă, doar că mai implică câteva componente. Se vor adăuga o traversă pervaz și montanții scurți în partea inferioară a geamului, care vor avea rolul de a susține greutatea geamului. Montanții scurți vor fi orânduiți la fiecare 50 cm conform restului montanților. După ce au fost construiți și asamblați toți stâlpii colțari, toate ușile și geamurile, întregul perete structural va fi bătut în cuie în timp ce este așezat pe podeaua structurală. Mai întâi se plasează traversa superioară și cea inferioară la o distanță puțin mai mare față de montanți. Apoi poziționăm și stâlpii colțari, structura geamurilor și a ușilor în locurile unde au fost marcate poziția acestora. Se bat cuie prin traversa superioară și inferioară în montanții scurți și în montanții suport. Pentru pereți foarte lungi, locul de îmbinare a traverselor superioare ar trebui să fie deasupra unui montant, deasupra unui buiandrug sau deasupra montanților scurți. Traversa inferioară ar trebui să fie plasată lângă linia trasată cu sfoara cu praf de cretă, care indică poziția peretelui. După ce geamurile, ușile, colțurile și montanții sunt plasați în poziția indicată, vor fi atașate de traversele inferioare și superioare folosind cuie de 90 de mm. Traversa superioară poate fi dublată în timp ce peretele structural este încă așezat pe podea sau după ce a fost ridicat. Traversele superioare trebuie să se suprapună pentru a consolida pereții. Toate capetele vor fi bătute cu două cuie de 90 de mm și între capete se vor bate cuie la fiecare 40 sau 50 de cm.
Dacă este necesar ca traversele să fie îmbinate, atunci îmbinările trebuie să aibă o distanță de cel puțin 125 de centimetri. Un perete structural din lemn este îndreptat de obicei atunci când este așezat pe podea. Se măsoară peretele de la un colț la colțul opus folosind două rulete. Când cele două măsurători diagonale sunt egale, înseamnă că peretele este drept și poate fi consolidat folosind panouri structurale DOSB sau contravântuiri. Blocatorii antifoc pot fi plasați în pereții mai înalți pentru a încetini răspândirea focului în interiorul pereților în caz de incendiu. În plus, blocatorii pot fi de asemenea folosiți ca bază pentru a bate în cuie sau a înșuruba plăcile structurale sau plăcile DOSB. Majoritatea pereților pot fi ridicați manual dacă există destui oameni la locul construcției. O regulă generală pentru operațiunea de ridicare a pereților este un om la fiecare 3 metri de perete. Ordinea în care pereții sunt ridicați variază, dar în general, prima oară se ridică pereții mai lungi, apoi pereții mai scurți, după care stâlpii de la colți sunt bătuți în cuie. Pereții trebuie ridicați cu foarte multă grijă, mai ales în condiții de vânt puternic. După ce a fost ridicat peretele, traversele inferioare sunt fixate de podea folosind cuie de 90 de mm, bătute prin traversa inferioară până în pardoseala structurală și până la grinda de planșeu. După ce peretele este ridicat, trebuie să folosim o cumpănă cât mai lungă pentru a ne asigura că stâlpii sunt drepți din punct de vedere vertical. În zonele în care există condiții extreme de vânt și cutremure se folosesc de asemenea și conectori metalici. Acești conectori metalici sunt atașați de traverse și de membri structurali folosind cuie zincate. Panourile structurale exterioare sunt de obicei panouri din OSB care sunt fixate pe perimetrul exterior al structurii din lemn. Fixarea acestor panouri elimină nevoia de a folosi contravântuiri. În România, cele mai comune plăci de OSB disponibile încep de la grosimea de 6 mm până la 25 de mm. În America, deoarece construcția pe lemn este cea mai des întâlnită, materialele au fost standardizate astfel încât plăcile OSB pot fi așezate vertical. Dar pentru că acest videoclip este o adaptare la materialele din România și datorită faptului că plăcile de OSB vin în lungimi de 250 de cm sau 2500 de mm, atunci va trebui să folosim ca exemplu așezarea orizontală a plăcilor structurale exterioare. Între panouri ar trebui lăsată o mică distanță de aproximativ 3 mm pentru a preveni flambarea acestora, care ar putea rezulta în urma expansiunii datorită temperaturii. De obicei se folosesc cuie de 50 de mm pentru panouri structurale cu grosimea de 12 mm sau mai puțin și cuie de 60 sau 70 mm pentru panouri structurale cu grosimea mai mare de 12 mm. De asemenea, o alternativă sunt șuruburi autofiletante de 55 mm pentru panouri de 12 mm sau mai puțin și autofiletante de 65 mm pentru panouri mai groase de 12 mm. Distanța dintre cuie sau șuruburi de obicei este de 15 cm de-a lungul marginilor și 30 de cm în dreptul montanților. Când se plasează, trebuie să ne asigurăm că panourile structurale trebuie să fie perfect drepte din punct de vedere orizontal și vertical. În general, panourile structurale exterioare sunt fixate de pereții structurale înainte să fie ridicați. Dar dacă pardoseala structurală nu este perfect dreaptă, atunci ar putea să apară probleme după ce pereții sunt ridicați. Așadar, mulți preferă să plaseze și să fixeze panourile după ce pereții au fost ridicați. După ce toți pereții au fost ridicați și toate panourile structurale au fost atașate, se decupează golurile geamurilor și a ușilor, iar apoi casa este învelită cu o folie anticondens pentru a preveni infiltrarea umezelii și pentru protecția împotriva vântului. Aceste membrane izolatoare trebuie să fie suficient de rezistente astfel încât să nu pătrundă umezeala din exterior în interior, dar în același timp să permită ca vaporii de apă din interiorul casei să iasă în exterior. Dacă vaporii de apă nu pot fi exteriorizați, atunci condensul va avea loc în interiorul casei, ceea ce ar produce riscul de mucegai. Dacă umezeala rămâne între materialele de finisaj exterioare și panourile structurale, se poate dezvolta mucegai care ar putea deteriora panourile și chiar ar putea să afecteze capacitățile structurale ale acestora. O metodă pentru a preveni acumularea umezelii în interiorul pereților este construirea unei cavități antiploaie. Acesta este un sistem care ventilează peretele și în partea de jos are un finisaj poros de ventilație pentru scurgerea apei.
care la bază are o plasă de sârmă menită să împiedice insectele să pătrundă în interiorul cavităților de aer.